asta e tot ce puteam la moment, sau am putut măcar marca un gol. Eu vreau să mulțumesc în special jucătoarelor care, în pofida greutăților pe care le avem noi și pe care ați văzut nivelul care este al nostru și care este în Danemarca. Noi am putea să fim, dar avem nevoie de ani, avem nevoie de susținere, avem nevoie de încurajare. Eu cred că noi putem să jucăm acel fotbal pe care îl joacă Danemarca, dar când o să avem și noi atâția ani în fotbalul feminin, cred că o să-l jucăm. Ce urmează? Urmează ultimul meci și Polonia. Acum mergem mai departe în cantonament, avem 4 zile de pregătire, după asta o să mergem în Polonia, unde avem ultimul meci. După cum am spus, și acolo nu o să ne aștepte un meci ușor. Pentru noi toate meciurile din acest an, chiar și de anul trecut, au fost foarte grele.